Plantăm pe un câmp din zona Filipești niște copăcei pe care sperăm să-i vedem mari și frumoși cât mai repede posibil. Mă bucur că am ocazia să plantez alături de ceilalți colegi, facem o echipă minunată. Mă simt foarte bine și sper să mai particip la astfel de activități. Ai o satisfacție enormă când te uiți pe șir și vezi ce rămâne în urma ta. Este plin de satisfacție activitatea. Mă simt de ajutor. Este o acțiune a Petromului care ia în considerare faptul că trăim într-o societate și că suntem datori să dăm înapoi ceva societății. Atmosfera este foarte primitoare, vremea este foarte frumoasă și toată lumea este bine dispusă. Plantăm copăcei, sperăm ca într-o zi, peste câțiva ani, să venim aici tot împreună și să mâncăm nuci, corcodușe. Sperăm să facem multă treabă, așa că o să mă duc înapoi să plantez. Mă bucur foarte mult că am reușit în viața asta să sădesc un pom. Sper în 10 ani să trec pe aici și să văd niște copaci frumoși verzi. Ne dă speranță, venim după ei. Copiii chiar au întrebat când găsim un copăcel în care să poată să se urce. Am venit în primul rând ca după o lungă perioadă în care am stat închiși în casă să luăm o gură de aer, iar în viitor, mai departe, prin plantarea copacilor, să oferim o gură de aer. Minunat, o gură de aer e binevenită, participăm la dezvoltare, sperăm că se vor prinde cu toții. Am venit împreună cu fiul meu la o acțiune de plantare, o zi perfectă pentru a planta copăcei. Am plantat un nuc și 2 raseni. Să ne implicăm. E vorba de implicare și de ceea ce putem face pentru noi și pentru ceilalți din jurul nostru. Fiecare gest contează și fiecare om poate câștiga nu doar respectul de sine, dar și poate aduce un bine comunității. Asist cumva natura, să evolueze. Cred că asta e lucrul meu preferat și faptul că se lucrează în echipă, ceea ce îmi dă sentimentul de comunitate. Am dat naștere unor zone de pădure care vor aduce ca cea de-a 20-a localitate din portofoliul nostru să prindă viață, să se înverzească.